Salutare fraților, astăzi facem un video nou. Astăzi, ziua 4-a. Știu că n-am mai postat de o lună de zile. Am avut și eu niște treabă. Și ne apucăm în forță să terminăm păretele asta. Nu știu dacă cred că mă apuc de aici în episodul de azi. Sau nu. Alt episod mă apuc. Și hai să la treabă, dau timp înainte. Și dați un like acolo și abonare, acum. Fără gard și fără poartă, o casă dărăpânată, ce stăteam mai să cadă, am renovat-o pe toată. I-am pus uși și-am pus ferestre și un acoperiș peste. Cu drag la ea am muncit și cam basme a ieșit. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească, să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate orice o să reușim și o să mergem mai departe pentru voi că vă iubim. Casa de pe uliță, cu ghiler și cu sobiță, am pus și o iconiță, că am făcut tot cu credință. I-am dat și o zugrăveală și înăuntru și pe afară, căsuța respingătoare azi se învârte după soare. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească, să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate orice o să reușim și o să mergem mai departe pentru voi că vă iubim. Fără gard și fără poartă, o casă dărăpânată, ce stăteam mai să cadă, am renovat-o pe toată. I-am pus uși și-am pus ferestre
și un acoperiș peste. Cu drag la ea am muncit și cam basme a ieșit. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească. Să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate orice o să reușim și o să mergem mai departe pentru voi că vă iubim. Casa de pe uliță, cu ghiler și cu sobiță, am pus și o iconiță, că am făcut tot cu credință. I-am dat și o zugrăveală, și înăuntru și pe afară, căsuța respingătoare azi se învârte după soare. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească. Să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate orice o să reușim și o să mergem mai departe pentru voi că vă iubim. Și fără poartă, o casă dărăpânată, ce stătea mai să cadă, am renovat-o pe toată. I-am pus uși și-am pus ferestre și un acoperiș peste. Cu drag la ea am muncit și cam basme a ieșit. Cât ar fi lumea de rea, nimic n-o să ne oprească. Să ducem la bun sfârșit tot ce ne-am propus în viață. Cu așa comunitate orice o să reușim și o să mergem mai departe pentru voi că vă iubim.